Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil Ibrahim este cunoscut ca un actor talentat și carismatic care s-a impus în lumea televiziunii turcești. Cu toate acestea, în spatele carierei sale, există o altă poveste pe care publicul o urmărește îndeaproape: relația sa emoțională complexă și profundă cu Zlatirkoglu. Această relație este acceptată de mulți oameni ca o legătură care este trăită cu adevărat, mai degrabă decât să fie pur și simplu o poveste de dragoste dintr-un serial de televiziune. Halil Ibrahim pare aproape imposibil să experimenteze această legătură emoțională profundă și apropiere cu oricine altcineva. Zlatirkoglu strălucește ca simbol al frumuseții, talentului și eleganței. În ceea ce privește frumusețea, este foarte greu să găsești pe cineva care să o depășească pe Zla. Frumusețea ei interioară și exterioară ocupă un loc unic în viața lui Halil Ibrahim. Cu toate acestea, frumusețea și talentul pot să nu fie întotdeauna suficiente pentru sustenabilitatea unei relații. Principalul lucru aici este înțelegerea reciprocă și armonia. Poate fi destul de dificil pentru un bărbat bătrân și matur precum Halil Ibrahim să se schimbe și să-și remodeleze viața și perspectiva. În acest moment, trebuie să acceptați această situație și să vă gândiți cum să vă modelați viitorul. Deși relația sa cu Zlatirkoglu se bazează pe o bază solidă, Halil Ibrahim trebuie să reconsidere unele lucruri pentru a menține pe deplin această relație. Este evident că nici o relație nu poate fi finalizată pe deplin fără putere. Cu toate acestea, își va continua drumul fără Zlatirkoglu. Legătura emoțională pe care a avut-o cu ea poate să fi lăsat urme de neșters asupra vieții lui Halil Ibrahim, dar aceste urme nu ar trebui să constituie un obstacol pentru ca acesta să-și continue viața. Cu toate acestea, trebuie să recunoaștem că atunci când Zlatirkoglu a trădat-o în cel mai dificil moment al ei, nu a existat niciun motiv pentru care Zla să o ierte. Trădarea este o traumă emoțională suficient de puternică pentru a zgudui o relație până la miez, iar acesta a fost un proces foarte dificil pentru Zlatirkoglu. Zlatirkoglu, în floarea tinereții și la începutul carierei, s-a confruntat cu o trădare pe care nu o merita în niciun fel. Poate că această situație a fost o mare dezamăgire pentru ea, dar am văzut cu toții cât de puternică a fost Zla în acest proces, cât de talentată a fost în multe domenii și cât de deschisă a fost spre succes. După acest proces, Zlatirkoglu a făcut pași mari în cariera ei și a renascut literalmente din cenușă. Poarta succesului este încă larg deschisă pentru el și știm cu toții viitorul strălucit care îl așteaptă atunci când trece pe această ușă. Halil Ibrahim este un om extraordinar. A câștigat admirația multor oameni pentru talentul, carisma și farmecul său. Totuși, dacă aș fi Zlatirkoglu, nu aș ierta-o niciodată. Trădarea este unul dintre cele mai dificile lucruri de iertat într-o relație, iar Zlatirkoglu trebuie să fie acceptat foarte greu această situație. Zlatirkoglu poate că mai cochetează cu el, dar nu trebuie să uităm că nu sunt prea tineri și că timpul nu se poate întoarce. În fiecare etapă a vieții, s-ar putea să fie nevoit să plătim prețul pentru greșelile din trecut și, uneori, acest preț poate fi foarte mare. Halil Ibrahim trebuie să se gândească la relația sa cu Zlatirkoglu și să ia decizii cu privire la viitorul acestei relații. Poate ar trebui să lăsăm trecutul în urmă și să ne concentrăm asupra viitorului. Cu toate acestea, nu trebuie să uite faptul că a rănit-o pe Zlatirkoglu în timp ce făcea asta. Nu este întotdeauna ușor să reconstruiești o relație și să repari greșelile din trecut. Cu toate acestea, cei care pot depăși acest proces dificil își vor putea consolida și mai mult relațiile. Zlatirkoglu a arătat cât de puternică a fost în acest proces. Talentul, frumusețea și determinarea ei îi vor aduce întotdeauna succesul. A deschis o nouă pagină în viața sa și timpul va spune dacă Halil Ibrahim are un loc pe această pagină sau nu.
Totuși, nu trebuie să uităm că, mai presus de toate, Zlatiroglu va continua să facă ceea ce este mai bine pentru ea și este evident că nimeni nu o va putea opri pe această cale. Această relație specială pe care Halil Ibrahim a avut-o cu Zlatiroglu a fost poate un punct de cotitură în viața lui. Cu toate acestea, este în mâinile lui și ale Zlatiroglu să decidă asupra viitorului acestei relații. Urmele trecutului nu pot fi șterse, dar este posibil să modelăm viitorul. Halil Ibrahim ar trebui să ia cea mai bună decizie pentru el în acest proces și să se concentreze asupra viitorului său. Cu toate acestea, în acest proces, poziția puternică, talentul și succesul Zlatiroglu nu ar trebui niciodată ignorate. Zlatiroglu este o vedetă care se află în vârful carierei și strălucește prin frumusețea și talentul ei. Pentru ea, succesul îi bate în continuare la ușă și acest succes arată încă o dată cât de puternică este. Ignorarea de către Halil Ibrahim a acestui succes îl poate face să-l piardă. Totuși, nu trebuie să uităm că o relație se bazează pe înțelegere și respect reciproc. Fără aceste două elemente importante, este imposibil ca orice relație să fie sustenabilă. Prin urmare, relația dintre Halil Ibrahim și Zlatiroglu va rămâne mereu o sursă de curiozitate în lumea televiziunii turcești și în rândul fanilor acestora. Cu toate acestea, depinde în totalitate de ei să decidă despre viitorul acestei relații. Sentimentele pe care Halil Ibrahim le simte față de Zlatiroglu s-ar putea să fi lăsat urme adânci în viața lui, dar poate că ar fi mai bine pentru el să lase acele urme în urmă și să se concentreze asupra viitorului. Cât despre Zlatiroglu, ea își va continua drumul ca întotdeauna ca o femeie puternică, hotărâtă și de succes. Pentru el, succesul va continua să bată mereu la ușa lui și vom continua să-i admirăm realizările. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali